Unul din proiectele noastre este proiectul Santa's Bug. Santa's Bug este inspirat din marele proiect sau cunoscutul proiect Shoebox. Numai că noi un pic l-am adaptat nevoilor care l-au copiii și am mers din ideea aceea de a nu strânge cadourile în boxe. Noi am decis că să, în loc de cutia aceea să fie ceva benefic și am schimbat cu un ghiozdan. În proiectul dat am încercat să unim comunitățile de moldoveni din diferite state. Deci noi avem ca donatori, să zic așa, ca susținători, ca voluntari, Pennsylvania, New York, Florida, California, Washington State. Toți voluntarii s-au unit, au adunat cadouri, unele din ele chiar le-am adus la Chicago cu ajutorul unor moldoveni care sunt șoferi de tir și ne-au ajutat că câți 30 ghiozdani le-au pus la ei acolo în camion și le-au adus și evident emoții toți, că să ajungă cu bine. Oamenii foarte, foarte tare s-au mobilizat. Vă mulțumim frumos persoanelor care au grijă și, și care se gândesc și la copiii invalizi și care au grijă de dânsul să le ofere cât de cât un an nou fericit și ei tot au o bucurie a lor aparte. Ni s-au oferit daruri la copiii noștri și le mulțumim foarte mult la cei care s-au mobilizat, care au grijă de copiii noștri și le-au oferit aceste genți și le mulțumim mult. Azi dimineața am avut un eveniment foarte important, deoarece am primit o donație din partea celor de peste hotare a diasporei. Și anume este o conlucrare cu Touching My Life, împreună cu Marta Iacob, care este fondatoarea acestei companii. Este compania care se numește Santa Bag și este destinată copiilor care au necesitate de aceste cadouri, de aceste daruri. Și pe această cale țin să mulțumesc voluntarilor, țin să mulțumesc organizației Touching My Life împreună cu Marta Iacob, care s-a oferit să ofere aceste daruri acestor copii minunați. Iar aceste daruri, eu sper că le va face aceste sărbători mult mai frumoase, iar spiritul sărbătorilor respective le va umple sufletul de bucurie.